Bună, azi o să fac recenzia acestei cărți, Profeția peste albastră. Eu am citit-o în engleză, varianta Blue Stars Prophecy, și nu cred că a apărut varianta română, dar încă o așteptăm. Și hai să începem. Deci această carte a fost este una dintre cărțile mele preferate, reprezentând-o peste albastră, una dintre pisicile mele preferate, deoarece mi se pare că a făcut, chiar dacă a făcut uneori niște alegeri destul de proaste, cum ar fi să-și dea copii într-un alt clan doar pentru că loialitatea ei față de clanul Tunetului era prea mare. Și de ce pentru o profeție să își dea copii, dintre care unul a murit, până să ajungă la granița cu clanul Râului, din păcate? Dar în clanul Stărilor acel pui pare destul de mulțumit și a înțeles-o peste albastră, deci totul e ok. Cartea începe de când s-a născut Stea Albastră, mai exact de când își deschide ochii, după o zi, după ce s-a născut. Sora ei este blană de zăpadă, cred că s-ar traduce Snowfall, iar acea pisică blană de zăpadă și-a deschis ochii mai devreme decât Stea Albastră, dar totuși Stea Albastră a fost mai curioasă și, zic eu, mai nechipzuită când era pui. A fost extrem de nerăbdătoare să devină ucenică și din prima încercare a prins o veveriță cam de fapt mai mare ca ea, parcă, ceea ce a fost destul de uimitor pentru că era doar de două zile o ucenică. Primul ei mentor a fost Stone Pelt, adică blană de piatră, iar al doilea a fost Sunfall, adică căderea soarelui, care a devenit mai târziu Sunstar, stea de soare, dar având în vedere că soarele este o stea, ar fi stea de stea, nu prea face logică, dar se mai întâmplă, la fel ca Twig Branch, care ar fi ramură de creangă. Sunt unele nume care fac 0% sens și nu îmi pot imagina cum au putut să dea astfel de nume pisicilor, dar având în vedere că sunt atât de multe pisici în aceste cărți, nu mă miră că unele nume sunt mai ciudățele. Când devine ucenică Stea la Albastră, este foarte entuziasmată și speră că va fi liderul clanului Tunetului, iar cei care au citit prima serie știu deja că asta se întâmplă. Și dacă știți prima serie, bravo, continuați cu celelalte serii. Eu m-am blocat la cartea 6 deoarece s-a pierdut cartea. O să încerc să o recuperez destul de curând. Luni ar trebui să o recuperez. Nu tocmai s-a pierdut, dar nu contează. Când devine războinică, este una dintre cele mai pricepute, dar după aceea apare Thistleclaw. Nu știu cum se traduce asta în română, dar acest Thistleclaw voia să devină liderul clanului Dunetului, doar că era obsedat de bătălie și de sânge. Astfel încât Sunstar a ales să nu-l facă secund și a ales-o peste Albastră, care la rândul ei l-a ales pe Coadă Roșie, care a murit în prima carte, în primele capitole. Ce sincer, ce secund priceput. Totuși a avut o moarte onorabilă, din câte știu eu, omorât. De fapt, nu, moartea lui n-a fost onorabilă, deloc, dar cum se trage, Oakheart, inimă de stejar, a fost omorât de un bolovan, iar Coadă Roșie, deja slăbit, pentru că și el a fost o parte zdrobit de bolovan, dar a supraviețuit, a fost omorât de gheară de tigru ca el să devină secundul clanului Tunetului, dar asta face parte din prima serie, tot deviez de la subiect. La un moment dat, când era ucenică, în a treia sau a patra zi ei de ucenică, când era la Albastră, mama ei a murit și după care n-a mai vrut să vâneze și n-a mai făcut nimic pentru clan, după care Sunstar a vorbit cu ea. Atunci era încă Sunfall, mentorul ei, dar după aceea la Albastră și-a revenit. Și după care, când a devenit războinică, în același timp cu sora ei
Snowfur. Aceasta avea un copil, White Storm, adică, cum se traduce White Storm? Se traduce Vifor Alb, mi-am amintit. Iar când acesta era un pui, mama lui, care este blană de zăpadă, sunt foarte încurcat pe aceste nume pentru că eu l-am citit în engleză și în engleză mi le amintesc foarte bine. Aceasta a murit, lăsându-l pe White Storm doar cu blană albastră, doar că aceasta a învinuit moartea surorii ei pe ea însăși, chiar dacă nu avea niciun motiv să o facă, și a stat la fel când a murit Moonflower, floarea lunii. Mama ei tot așa a stat, doar că mai mult timp blocată pe moartea pisicii și n-a mai făcut nimic, dar la un moment dat a realizat, cu ajutorul lui Goose Feather și ajutorul lui Sunstar, să realizeze că Vifor Alb are nevoie de ea, și până la urmă totul a decurs bine. După care Blana albastră este făcută secundul clanului Tunetului, după ce a murit Sunstar, care avea o boală, a fost omorât de un câine care aparținea unui două picioare, după care Stea Albastră a devenit lider, având numele de Stea Albastră, și de asemenea l-a ales ca secundul clanului Tunetului pe coadă roșie, adică Red Tail. Evident că Tizzleclaw a fost foarte ofticat și un alt lucru care pe mine nu m-a surprins atât de mult, am observat, am aflat că mentorul lui Gheară de Tigru a fost Tizzleclaw, care i-a insuflat lui Gheară de Tigru câteva dintre talentele sale, pentru că nu pot fi numite talente această brutalitate și violență și obsesie de sânge și bătaie. După cum știți, Gheară de Tigru este unul dintre cei mai mari antagoniști ai lumii pisicilor războinice, dar iarăși deviez. Această carte aș recomanda-o pentru copii peste 12-13 ani. Mi se pare că de la vârsta aceasta ar trebui să o citească această carte ca să o înțeleagă pe deplin, pentru că nici eu cred că dacă o citesc anul viitor voi înțelege alte lucruri noi pe care nu le-am înțeles acum, și asta este un alt motiv pentru care îmi place seria aceasta, chiar dacă este extrem de lungă, după cum puteți vedea aici. Dacă le citești la un an distanță pe o carte, de exemplu primul volum, eu am citit-o și când eram în clasa a doua și când eram în clasa a patra sau a cincea parcă, și am văzut-o cu alți ochi, am înțeles-o mult mai bine și știu cam tot ce se întâmplă în primul volum. Și cam atât a fost. A fost, încă o dată spun, a fost una dintre cărțile mele preferate. Sper că v-a plăcut acest videoclip și ne vedem la următorul. Pa!